urmează să fie analizate de comisie, iar la jumătatea lunii martie va decide pentru care dintre acești cei mai slabi elevi va fi declanșată procedura de infringement și vor fi trimiși în fața Curții Europene de Justiție. În fiecare an, peste 400.000 de europeni mor prematur din cauza noxelor din aer și mult mai mulți suferă de boli respiratorii și cardiovasculare cauzate de poluarea atmosferică. În România, cel puțin 25.000 de decese sunt puse pe seama aerului pe care îl respirăm. În termeni economici, costurile determinate de calitatea proastă a aerului depășesc la nivel european cu mult 20 de miliarde de euro pe an, din cauza creșterii cheltuielilor medicale și a reducerii productivității lucrătorilor. Comisia dorește să coopereze cu statele membre pentru a le ajuta să se încadreze în limitele de emisii pe care au convenit să le respecte și care garantează sănătatea cetățenilor. Ministerul Mediului Economia administrat cu semnul la propuneri pentru reducerea poluării aerului. Ce măsuri intenționează să ia autoritățile române? Am aflat de la directoarea generală a Direcției Generale Evaluare, Impact și Controlul Poluării, Dorina Mocanu. Evaluarea calității aerului în România se realizează în 13 aglomerări și 41 de zone, conform directivelor europene. Într-adevăr, în România, ca în multe alte state europene, o problemă importantă este cea a nivelului crescut de particule în suspensie electrice în unele aglomerări urbane. Cauza principală a acestor depășiri fiind traficul rutier, încălzirea rezidențială și, într-un aport nu foarte mare, dar nici neglijabil, șantierele în construcții. De asemenea, vreau să fac precizarea că 3 aglomerări din România, respectiv București, Iași și Brașov, fac obiectul unei cauze de infringement pentru depășirea valorii limită la indicatorul PM10, particule în suspensie, pentru care Comisia a emis în 2014 un aviz motivat suplimentar. În data de 30 ianuarie, la invitația Comisarului de Mediu, domnul Carmen Vela, România a prezentat stadiul în care se află măsurile pe care autoritățile administrației publice locale din cele 3 aglomerări le-au luat, calendarul și măsurile pe care aceste autorități le vor lua în perioada următoare, termenul limită fiind 2020-2022 de implementare. La ce fel de măsuri s-au gândit autoritățile locale din aceste 3 mari orașe? Înainte să vă răspund la această întrebare, aș vrea să fac mențiunea că doamna viceprim-ministru Grațiela Gavrilescu a avut discuții și întâlniri atât cu primarii celor 3 aglomerări, cât și cu președintele Consiliului Județean Brașov. A atras atenția că este foarte important ca autoritățile să-și ia aceste măsuri și să conștientizeze că este nevoie de aceste măsuri, astfel încât calitatea aerului să se conformeze. Au înțeles primarii acestor aglomerări necesitatea lor acestor măsuri, iar măsurile se pot împărți pe 3 categorii. Cele care țin de sursa, așa cum v-am spus, de traficul rutier și se referă la acțiuni care se reflectă în managementul traficului, aici fiind incluse inclusiv programul de stimulare a înnoirii parcului auto, acel program numit RAVLA, programul național de creare de infrastructuri pentru mașini electrice, modernizarea transportului public, inclusiv prin trecerea la transportul public electric. A doua categorie de măsuri se referă la încălzirea rezidențială, așa cum am spus, ca a doua sursă pentru depășirea valorilor la PM10, se referă la măsuri pentru eficiență energetică prin reabilitarea termică a clădirilor, prin modernizarea sistemului de termoficare, instalarea sistemelor de încălzire care utilizează energie regenerabilă, înlocuirea sau completarea sistemelor clasice de încălzire cu sisteme moderne de încălzire. Cele mai multe dintre aceste măsuri sunt deja finanțabile sau finanțate din programele Fondului pentru Mediu. Și nu în ultimul rând, al 3-lea set de măsuri se referă la realizarea de spații verzi. Problema aceasta cu transportul în comun este, cel puțin în București, destul de puțin satisfăcătoare pentru locuitori, de aceea și atâtea mașini. Există o limită de timp în care am putea și noi să circulăm civilizat? Din discuțiile și după întâlnirile pe care doamna ministru Grațiela Gavrilescu le-a avut cu doamna primar general Firea, primăria Municipiului București, care se află într-un stadiu avansat de realizarea acestui plan de calitate a aerului, există ca prioritate modificarea transportului în comun, achiziția de autobuze noi Euro 6 sau trecerea în cea mai mare parte la transport electric, fluidizarea traficului, centuri. Există foarte multe măsuri care sunt incluse în așa numitele
măsuri pentru managementul traficului, plus măsurile din planul de mobilitate urbană. Ce pot să vă spun este că Primăria Municipiului București a realizat în data de 12 dezbaterea publică pe acest plan de calitate. Planul de calitate a aerului există deja pe site-ul Primăriei București. Și acolo o să găsiți toate măsurile, absolut toate, nu numai acestea trei, grupate pe aceste trei categorii de măsuri. Iar în legătură cu dezvoltarea liniilor de metrou în București, și am înțeles că sunt și alte orașe din țară care ar vrea să aibă metrou, Clujul sau Timișoara, care au proiecte de acest fel, există șanse să se realizeze? Știu doar să vă spun că termenele asumate de toate cele trei primării se întind până la 2020-2022, așa cum a cerut Comisia Europeană. Deci nu putem să ne ducem cu termenele mai departe de 2020-2022, astfel încât să putem să demonstrăm că măsurile pe care România le ia ne conduc la o îmbunătățire a calității aerului. Asta înseamnă că în rețeaua de monitorizare a calității aerului nu vor mai fi înregistrate depășiri pentru indicatorul PM10 în acest moment și automat nici pentru indicatorul NOx, pentru care noi în acest moment nu avem depășiri. Deci nu avem o scrisoare de la Comisie prin care să ne atragă atenția cu privire la depășirile de oxid de azot. În legătură cu aceste stații care monitorizează calitatea aerului, cât sunt ele de funcționale și cât sunt de multe astfel încât să facă niște măsurători corecte? În acest moment, în România,